Pot să fac și poze între timp. Sau pornești? L-ai oprit? Nu. Ia de ce funduleț avem, dar ce sexy suntem. Îți place? Îți place păpurtică? Îți place? Da, uite că îi place, îmi răspunde. Da, ai gură mare. Uite cum îi joacă. Uite cum îi joacă fundulețul. Mă, sexosule! Da! Ciu-ciu! Ce faci? Ce faci, mă? Ce faci? Uite ce dulcic ești. Da! Ce? Da! Da, bușu! Sport, bebe, sport. Wow, asta a fost tare. Hai încă o dată. Hai, Vlad, încă o dată. Așa, vezi că știi. Trei că nu